Zenhurt. Haideți să vă duc înapoi în timp. Ziua de salariu nu era o sărbătoare, era o numărătoare inversă până la următoarea criză. Banii îmi intrau în cont, iar ușurarea se transforma instantaneu în neliniște. Ce factură puteam plăti? Ce puteam amâna? Eram prins într-un ciclu de stres, evitând să-mi verific soldul bancar, rușinat că nu mă puteam descurca. În fiecare lună, îmi promiteam că lucrurile se vor schimba, dar nimic nu se întâmpla. Viitorul părea un spațiu gol, terifiant. Eram blocat într-o roată de hamster. Alergam din greu, nu ajungeam nicăieri, sperând că următorul salariu mă va salva. Nu s-a întâmplat niciodată. Într-o după-amiază stresantă, după ce am jonglat cu facturile, am realizat ceva. Nu era vorba despre cât câștigam. Cunoșteam oameni cu mai puțin care erau calmi și oameni cu mai mult care erau încă stresați. Adevărata problemă, nu aveam nicio idee unde se duceau banii mei, niciun plan, niciun control. Asta era înfricoșător, dar și eliberator. Dacă eu eram problema, eu puteam fi soluția. Pentru prima dată, am văzut banii ca pe un instrument, nu ca pe un monstru. Nu aveam nevoie de mai multe materiale. Aveam nevoie de un plan. Haosul nu era permanent, era doar o lipsă de cunoștințe și de plan. Break time a zerongocint. Primul meu pas a fost simplu. Am luat un caiet și am notat fiecare lucru pe care l-am cheltuit timp de o săptămână. Fără judecată, doar observație. Eram un detectiv, nu un critic. La început mi s-a părut ciudat, dar în curând, notarea lucrurilor m-a făcut să mă opresc înainte de a cheltui. Acea mică pauză a fost puternică. La sfârșitul săptămânii am văzut scurgerile, cafele zilnice, prânzuri în oraș, cumpărături impulsive. A fost o revelație. Anxietatea a devenit informație. Cheltuielile mele nu erau un monstru, era o listă de alegeri. Și alegerile le puteam schimba. Cu jurnalul meu de cheltuieli în mână, am făcut mici schimbări. Cafea acasă în majoritatea zilelor. Împachetarea prânzului de câteva ori pe săptămână. Fiecare mică victorie, economisind $20 aici, 50 acolo, părea enormă. Pentru prima dată, am ajuns la ziua de salariu cu banii rămași. Am setat un mic transfer automat către economii. Nu era mult, dar era dovada că mă puteam schimba. Sentimentul de control era îmbătător. Am început să dorm mai bine. Nu mai eram o victimă a circumstanțelor mele. Fiecare decizie mică mi-a construit încrederea și libertatea. Duerem 05. Nu era vorba doar despre bani, era vorba despre schimbarea mentalității mele. Am încetat să cred că nu voi avea niciodată suficient și am început să acționez ca și cum aș merita stabilitate. Fiecare alegere pozitivă era un vot de încredere în mine. Rușinea a dispărut, înlocuită de o mândrie tăcută. Această încredere s-a răspândit și în alte părți ale vieții mele. Controlul financiar nu era despre restricție, era despre libertatea de a alege ceea ce conta. Prin vindecarea relației mele cu banii, îmi vindecam relația cu mine însumi. Astăzi nu sunt bogat. Nu am o mașină de lux sau un conac. Dar haosul a dispărut, înlocuit de pace și claritate. Am un plan pentru banii mei, un fond de urgență și economisesc pentru viitor. Cel mai mare dar este libertatea de a alege. Pot investi în mine, pot fi generos și pot trăi conform valorilor mele. Nu mai trăiesc pentru ziua de salariu. Banii sunt doar un instrument. Anxietatea a dispărut. Sunt capabil, responsabil și liber. Transformarea mea nu a fost despre a mă îmbogăți. A fost despre a deveni liber. Astăzi sunt bogat în pace și încredere în sine. Dacă simți acea anxietate familiară legată de bani, nu ești singur și nu ești defect. Călătoria de la haos la control începe cu un singur pas mic și curajos. Poate că este urmărirea cheltuielilor tale pentru o zi sau în sfârșit deschiderea acelei facturi. Mărimea pasului nu contează. Ceea ce contează este să începi. Nu aștepta momentul perfect. Puterea de a te schimba este deja în tine. Sărbătorește fiecare mică victorie. Fii blând cu tine însuți. Aceasta este invitația de a schimba anxietatea cu pacea, rușinea cu împuternicirea. Respiră adânc. Alege primul pas și începe. Viitorul tău îți va mulțumi. Vă invit să vizitați ideifinanciare.ro pentru a învăța despre economii, investiții și multe altele despre educație financiară. Nu uitați să dați like, share, subscribe și să recomandați site-ul și altora, ca să învețe și ei cum să-și pună banii la punct.